Pe cuie, o poveste șuie. Yeah! Am încălecat pe șa și v-am spus povestea așa, că am călărit pe cuie, o poveste șuie. Yeah! Am încălecat pe șa Și vă spun povestea așa. În timp ce ai mei divorțau, eu am început să consum din ce în ce mai des. Și nu mai conta ce bag în mine. Apăruseră și legalele, așa zisele etnobotanice. Se vindeau prin magazine la liber. Magazine de vise se numeau. Erau ieftine și mă ajutau să mai iau gândurile de la scandalurile alor mei. Îmi găsisem de lucru. Mama plecase de acasă și stăteam cu ea într-o chirie. Cine să fie, cine să fie? E păsările lungilă? Nu. E Fram, noul meu Fram, cel blând și giumblușcar. Iată? No, iar lui Doru Apolodoru. Uite, asta e pentru tine. Dar știi să cânti? E căcat, nu. Apolodor știe. Am vorbit. Ne facem trupă, man! În povestea asta, prietenii nu te pot salva. Îi bagi cu tine în fântână. O fântână săpată de problemele din familie, de avioanele din capul tău adolescentin, de toată durerea din lume, care într-un mod crud și absurd se strânge în măruntaiele tale. O fântână gata săpată, în care să te ademenească spânul din magazinul de vise și să-ți dea capacul cu o katană. Lui Fra mi-a zis o amică, o prietenă comună, să mă caute că s-ar putea să ne înțelegem. Știi ce mi-a mai spus? Să am grijă că fumezi prea mult. N-a avut. Băgam mai mult spice-uri etnobotanice, aca legale. Nu găseam altceva. Puteai să dai cu tunul în orașul ăsta. Nu găseai un mugur de iarbă. Etnobotanicele au apărut și s-au folosit ca și îngrășământ pentru plante și pentru flori și au apărut în România în anul 2008 în magazinele de vise. Bă, Fram, ai găsit ceva? Nimic. Poate ceva... altceva... Bă, cum de nu găsești nimic în orașul ăsta? Man, e ceva nou. Bă, Fram, sper că nu tot legale. Katana. Asta-ți dă la temelie. După o vreme, legalele au devenit ilegale. S-au închis magazinele de vise. Dar era totul mai lejer. Acum nu te mai duceai tu la magazin, ci venea spânul la tine. Dădeai SMS, coborai în fața blocului, dar nu în fața blocului tău, că stăteai cu morcov în cur să nu dea garda peste tine. Altă treabă cu etnobotanicele astea, erau ieftine. Cu 30 de lei despărgeam 3 oameni în 3 seri, mai ales după ce am descoperit katana. Singura chestie, după ce s-a închis magazinul de vise, era marfa. Era din ce în ce mai tare, mai nașpa. Zici că te lovea barosul, deveneai plantă timp de 3 ore, din 3 fumuri. Și nici dracu nu mai știa ce ai băgat în tine. Substanțele psihoactive etnobotanicele asemănătoare cu marihuana sunt cannabinoizii sintetici, dar nici aici nu știm exact compoziția lor. Hai, man! Fraților, în ritmul ăsta nu ne mai facem nicio trupă, măi. Ia zi, nu vrei și tu?
Ne facem videoclip, mergem în turneu. Apolodor, pinguinul Zurliu, era coleg de apartament cu Fram. Eram tot timpul pe la ei. El era mai cumpătat. Bă, ce viață aveam în Labrador. Vezi că vine o maimuțică mică un weekend. Asta înseamnă că iar ne dă ăsta interzis. Lasă. Stăm cu minți. Poate facem și un grătar. Și așa 1 mai. N-ai zis tu să o mai rărim? Am zis. Apolodor, ia zi, veniți cu noi. Mai facem și un grătar? Uite bă, ce bandit. Lasă. Mergem noi. Am și cort, man. A doua zi l-am sunat pe Apolodor să vină să ne ia cu mașina. Ne-am trezit distruși. Am vomitat în cort și am avut o noapte nașpa rău de tot. La etnobotanice avem de-a face cu canabinoizi sintetici, care se aseamănă cu marihuana și cu efectele acestea și cu efectul benzodiazepinelor, astfel încât ei pot să devină mai relaxați, mai liniștiți, le produce o stare de somnolență, o stare de dezinhibare și la unele persoane, din contră, le poate produce o stare de agitație, de paranoia și o stare de rău. Nu vă văd bine. Și se duce și pe copcă trupa noastră. O țineți așa de 1 an și jumătate. Mai luați dracului câte o pauză, nu putem să facem nimic dacă vă spargeți în fiecare zi, v-am mai spus. Un acord n-ați învățat, un vers nu avem, frate. În general, consumatorii folosesc cam toate tipurile de etnobotanice care se găsesc pe piață, pentru că există mai multe tipuri. L-au sunat pe patron profesorului Fram. Rectorul universității chiar. Da, am ieșit cu colegii ăștia ai lui. Tot etnobotanici ca voi? Am și fumat, aveau și niște prafuri. Tot ceva rahade legale. Nu mă puteam opri din vorbit. Pe la cât ați ajuns înapoi? Nu mai știu, 2, 3, 4 dimineața. Păi, pe la 5-6 m-ați trezit pe mine. Nu cred că ați ajuns înainte, înțelegi? Dar pe la 7 dimineața încă vorbeam în continuu, nu mă mai suportam eu pe mine să mă aud vorbind. Vorbeai Dar nici nu numai, mă puteam opri din vorbit. vorbeai numai brașoave și te repetai, frate. Da, mă, nu mă puteam opri din vorbit. Păi, încă erați acasă când am plecat eu. Ăștia aveau examen și am ieșit cu ei. Ia zi, man, cum a fost? Am scris o grămadă! Cum adică ai predat foaia? Și s-a trezit Apolodor pe florile unui covor. Și Man, dar Apolodor, nu trebuia să predai foaia. 40 de inci mascați, 40 de inci mascați, 40 de inci Ține mascați. cheia. Du-te la mine, Dori, că nu poți să mergi în halul ăsta la lucru. Ai mai fost la lucru? Am dormit vreo 2 ore. Oricum m-au aflat de toată isprava și patronul și managerul. Ai scris amenințări și alte rahaturi? M-ai futut și pe mine. A aflat toată universitatea. De ce dracu te-ai semnat? Ai mai scris și unde lucrezi? Bă, nu vă văd bine deloc. Spun oranjat, tăcut, satisfăcut. Încurci toate poveștile, man. Vezi că poate îl tragi și pe Apolodor în rahatul ăsta în care ești. Nu-i mai dă mai muțica și nu mai ajunge în Labrador. Ar fi bine să nu vă mai faceți circul pe aici o vreme. M-a lăsat și mai muțica. Sorry, man, din cauza noastră? Păi tu ce crezi? Păcat. Acum trebuie să găsim alt toboșar. Ia zi. Rulăm ceva? Lasă, man. Îți găsești tu alta. Am fost speriat. Panicat bine.
Vreo 2 săptămâni m-am temut ca nu cumva șefii mei să se poarte ok cu mine, de frică să nu devin isteric. Când de fapt urmau să-mi zică să-mi caut norocul în altă parte. Am stat la cutie, n-am mai venit spart la muncă, nu m-am mai atins de prafuri, cu toate că mai mergeam pe la Fram și ne rupeam pe katana. Eram ca într-o sectă pe care o disprețuiam, dar nici nu aveam curajul să o părăsesc. Nu vreau să rup nici cu Fram. De fapt, amândoi ne doream să reușim cumva să ieșim din tot rahatul ăsta. Deci, în primul rând, o persoană care ajunge dependentă ar trebui să conștientizeze acest lucru, că a ajuns să fie dependent de o substanță psihoactivă, că sunt etnobotanice sau că sunt droguri. Cel mai greu este atunci când persoana dependentă nu recunoaște acest lucru și atunci avem un traseu lung și destul de anevoios în care familia, în care prietenii... Ce tare ar fi dacă ar veni garda. Ce consumați acolo, bă, băieți? Cuișoare, domn polițist. Cuișoare de la Darina. Vă scoateți cu cuișoare, bă, băieți? Știu că sună penibil, dar abia asta m-a făcut să închei socotelile cu etnobotanicele. Am ajuns să fumăm de pe raftul cu condimente alimentare, ca să ne lăsăm de legale. Mă simțeam ca un alcoolic care a ajuns să bea spirit medicinal. Și nici n-am simțit mare lucru. În schimb, m-am ales cu o constipație zdravănă care m-a ținut 2 săptămâni. Vreo 2-3 săptămâni nu m-am mai văzut cu Fram. Îmi era teamă că dacă ne întâlnim, o să începem iarăși să băgăm legale. Mai vorbeam. Încerca și el să se lase. Eu eram ok-ish. Cel mai rău mă deranja și mă enerva constipația. La job era mai ok, dar în alte contexte mi-era groază să interacționez cu alți oameni. Cumva a trecut și a 2-a săptămână și încă una și au mai trecut câteva. Apoi m-am îndrăgostit și viața mea a început să capete un oarecare rost. Îmi plăcea de mine și treaz. La job începusem să primesc mai multe responsabilități, se liniștiseră apele și cu divorțul părinților. S-au așezat lucrurile cumva. Am avut cazuri în care erau consumatori și ne-au spus, efectiv, mi-au spus mie, consumau drogurile acestea legale etnobotanice și și-au dat seama că li se făcea foarte rău. Au fost cazuri în care au ajuns la smurd și au găsit otrăvuri, pesticide, au găsit foarte multe substanțe care dăunează grav organismului. Și pe lângă starea asta pe care o produc etnobotanicele asupra creierului, mai apare și efectul secundar datorită substanțelor care afectează organismul în general. Evident că n-am mai făcut nicio trupă, n-am mai plecat în niciun turneu. Când consumi atât de des, ești tare visător și îți faci planuri tare mărețe. Dar n-ai cum să faci mare lucru dacă îți dai în cap în fiecare zi. Apolodor și-a găsit altă gagică, s-a însurat și s-a întors înapoi în Labrador. Fram a plecat spre Polul Nord, dar s-a rătăcit și a naufragiat la fucking Polul Sud. Nu reușește să-și găsească locul în viață. Și mi-e ciudă că nu știu cum să fac să-l ajut. Îmi mai scrie Apolodor. Îl pierde pe Fram dacă nu facem ceva.